Stai. Oricum scoate sunetul. Îmi zici când să pun. Și mi-am luat de acolo burrito și taco sau ceva. E ieftin, știi, și arta ok. În piața mea? Nu, la Julius, la food court, în față la Mac. Serios? Da, Dos Amigos se numește. Și burrito? Da, se face burrito și din ăla, mă rog. Și am mâncat și m-am dus la baie în 10 minute. Aia că a fost picant. Că a fost și picant, dar cred că nu mi-a plăcut mie ceva de acolo. Și în facultate mare mâncam pe zilnic, mâncare de altă și nimica. Și după aia, de la vreme când a început Anca să mănânce sănătos și am început și eu să mănânc după aia sănătos, am început să problemele astea ocazional când mergeam în afară în mâncări oraș. Dar nu tot timpul. Că, uite, acum, acum că săptămâna am mâncat ceva și urmă. N-am venit de